Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Cuvintele noastre contează. Rugăciunile noastre contează. Important este să învățăm, cum au zis de fapt ucenici, Doamne, învață-ne să ne rugăm. Suntem în cartea Esterei, dar vedem în cartea Esterei că împăratul, deși are toate, și atunci, adică chiar și din punct de vedere pământesc, împăratul în ținutul împărației sale, cuvântul lui era lege. De ce zicea se scria era lege. Și totuși, deși are această putere, alege în anumite situații, în anumite probleme, în cazul ăsta, neascultarea lui Vasti, alege să discute cu cei care cunosc legea și dreptul și mai au o anumită caracteristică, aveau acces, vedeau fața împăratului, aveau acces la prezența lui. Și aș vrea să fii conștient că atunci când într-o împărație ai acces la împărat, ai o mare responsabilitate. Dacă ești copil al lui Dumnezeu, ascultă bine, tu ai acces înaintea lui Dumnezeu, nu este un lucru simplu. Nu este un lucru care trebuie luat ușor. Dar dacă nu știm să stăm în genunchi, să ne rugăm, să cerem mila și îndurarea lui Dumnezeu pentru oameni care se pierd chiar în propria noastră casă, chiar în propria noastră familie, înseamnă că am misocotit acel dar special, să avem acces la împărat. Apropiați-vă de tronul de îndurare al lui Dumnezeu. Ca să capătăm îndurare și să fim ajutat la vremea de nevoie. Dar trebuie să ne apropiem. Să ne apropiem. Și dacă ai acces la prezența împăratului, înseamnă că cuvintele tale contează. Pentru că anumite cuvinte care vei spune în prezența împăratului, împăratul poate să hotărască anumite decizii bazându-se pe cuvintele care le-ai spus. Însă problema este, noi ne rugăm, adică chiar și modul care ne rugăm, uneori, ne arată că de fapt facem doar o gimnastică spirituală. Mă scuz că spun asta, dar încerc să te ajut. Chiar și modul, chiar și atenția, chiar și energia, chiar și concentrarea care o acordăm rugăciune, ne dă de gol. Că undeva în adâncul nostru știm că asta nu are cum să facă mari schimbări. Și într-un fel nu este vina noastră, e ceva care s-a cultivat, s-a transmis, voit, nevoit, că până la urmă rugăciunea e pentru pensionari care nu au ce face bun, le găsim ocupați în timpul săptămânii, ora de rugăciune. Și de obicei, de exemplu, la orele de rugăciune, vezi multe persoane în vârstă. Și tineri zic, asta e pentru persoane în vârstă, las că... Nu. Când ai acces la împărat, fie că ești tânăr, fie că ești în vârstă, ai acces. Când împăratul îți dă acces, e un gest de încredere. Are încredere că vei folosi acel acces pentru binele împărației. Când Dumnezeu îi spune lui Avram ce o să facă cu Sodoma și Gomorra, am zis că o să ajung o să mă întorc la câteva versete sus care vedem aici. Dar când Dumnezeu spune la Avram,
acest lucru este o încredere, are încredere în Avram. Zice, știu cine este Avram, știu că va deveni, va fi un om mare, știu că va învăța pe copiii lui să păzească legea Domnului, dreptul și să facă ceea ce este drept. Are încredere în el. Și când îi spune ce o să facă Sodoma și Gomorra, Avram nu tradează încrederea lui Dumnezeu. Chiar face ce trebuie să facă un om care are acces la prezența lui Dumnezeu. Dar astăzi am impresia că noi tradăm încrederea lui Dumnezeu. Între ghilimele, folosesc o imagine. Poate nu este cuvântul cel mai religios sau teologic care îl folosesc, dar spun cum cuvintele îmi vin. Și apoi trebuie să mă ierți uneori când zic că expresii care nu sunt cele mai bune, gândește-te că vocabularul tău în limba română e mai mare decât al meu. Deci, fii puțin îngăduitor cu mine. E important să începem să ne trezim că accesul care îl avem la prezența lui Dumnezeu poate schimba multe în împărație care este acest univers. Aș vrea astăzi, e un text care am zis, voi veni pe acest text, această expresie care e interesant, modul cum Dumnezeu vorbește uneori. Pentru că când, de exemplu, vorbesc de faptul că avem acces, că cuvintele noastre contează, nu-L schimbăm pe Dumnezeu, dar Dumnezeu poate schimba anumite hotărâri, anumite lucruri, ca urma rugăciunilor noastre sau apropierea noastră de tronul Lui și anumite cereri care le aducem în prezența Lui. Știu, pentru că discut cu oamenii, de multe ori revine acest lucru. Da, dar Dumnezeu e suveran, da, dar Dumnezeu este atotputernic, face ce vrea, ca și cum acest principiu s-ar bate cap în cap cu suveranitatea lui Dumnezeu. Nu. Pentru că tocmai Dumnezeu face ce vrea, da? Și atunci, care e problema ta dacă El în suveranitatea Lui a hotărât că unele lucruri nu le va face până aleșii Lui nu folosesc accesul care le dă în prezența Lui pentru a cere anumite lucruri. În suveranitatea Lui a ales să fie așa. Deci nu se contrazice. Dar hai să citim textul ăsta. Geneza 18, versetul 20. Și Domnul a zis, strigătul împotriva Sodomei și Gomorei s-a mărit și păcatul lor într-adevăr este nespus de greu. De aceea mă voi coborî acum să vadă dacă într-adevăr au lucrat într-un totul după zvonul venit la mine și dacă nu va fi așa, voi ști. Aceste două versete ridică multe probleme. Și anume, strigătul împotriva Sodomei Gomorei s-a mărit și păcatul lor într-adevăr este nespus de greu. De aceea mă voi coborî să văd dacă în adevăr au lucrat într totul după zvonul venit până la mine. Problema care ridică aici sunt două lucruri care sunt problematice. Unul, Dumnezeu zice, am auzit un zvon că păcatul lui Sodom este mare. Am primit niște informații că păcatul lui Sodom și Gomorra este mare. Problema care ridică asta este pe Dumnezeu este atotștiutor. Are nevoie El de un zvon, de niște informații ca să știe ce se întâmplă în Sodoma și Gomorra? Nu. Și totuși așa se exprimă Dumnezeu aici. O altă problemă. Dumnezeu zice aici, m-am coborât ca să văd. Stai puțin. Dumnezeu are nevoie să se deplaseze cumva ca să vadă ce se întâmplă într-un loc? Nu! Atunci ce se întâmplă aici?
De ce Dumnezeu se exprimă așa? Sau poți chiar să zici între ghilimele, de ce Dumnezeu alege să se poarte așa? Dacă Dumnezeu s-ar fi purtat tot timpul ca tot știutor, tot puternic, tot. Dacă tot timpul s-ar fi purtat așa în relație cu noi, noi nu am putea cu adevărat să existăm și să ne dezvoltăm așa cum a vrut El să ne dezvoltăm. O să-ți dau o ilustrație și vei înțelege imediat ce vreau să spun prin asta. Gândește-te, de exemplu, la un copilaș și un tată. Un copil care abia începe să vorbească sau un copil care abia începe să meargă, nu știu, la grădiniță. Și vine acasă, sau tata se duce și îl ia, zice, ce ați făcut astăzi? Apoi, uite, nu știu, doamna ne-a învățat, nu știu, imnul României. Da? Și să zic, da, și cum e imnul României? Dar tata cunoaște imnul României. Ce o să spui la un tată care o să spui la copii și copilul să zic, ne-a învățat imnul României, l-am învățat, îl știu, vrei să ți-l spun? Și te zice, nu, îl știu deja, pastrează pentru tine. Ce o să spui despre tata respectiv? Un pepene pe cap, nu, noi nu suntem șelete. Un tată normal, echilibrat, deși cunoaște imnul României, o să zic, cântă. Și dacă este un tată plin de dragoste, când copilul va cânta, el se va comporta ca și cum e uimit, ca și cum descoperă extraordinar. Ce frumos ai cântat, ce frumos ai învățat. Dar el știe deja imnul României, l-a ascultat de atâta ori. Dar se coboară la nivelul copilului, ca copilul să se dezvolte. Și Dumnezeu face asta cu noi. Dacă noi care suntem rei, măcar la lucrurile astea, știm să ne purtăm cât de cât bine, să ajutăm copiii să se dezvolte, cu atât mai mult Tatăl nostru ceresc se coboară ca să poate să aibă o conversație cu noi. Se face mai mic. Se face că are nevoie să audă un zvon. Se face că are nevoie să vină să vadă dacă zvonul este așa. De ce? Se coboară la un nivel ca să poată intra în interacțiune cu noi, dar nu numai, ca noi să ne putem dezvolta. Însă, sunt unii copii al lui Dumnezeu care vor să fie mai înțelept ca Dumnezeu. Spune-mi ce te apasă. Pe tu oricum le știi pe toate. De ce să spun? Doar citește în inima mea, doar știi. Nu. Nu e bine. Chiar dacă Dumnezeu știe, tu trebuie să aduci rugăciunile tale. Tu trebuie să spui ce te apasă. Tu trebuie chiar să fii emoțional când te rogi. Dacă trebuie să plângi, plânge. Dacă trebuie să fii tu. Pentru că trebuie să te dezvolți ca și ființă. Și Dumnezeu se coboară la nivelul nostru. Normal că nu are nevoie de zvon. Normal că nu are nevoie să se coboară să vadă. Dar se coboară la nivelul nostru. Pentru că ne iubește. Și pentru că vrea să intre în legătură cu noi. Să intre în părtășie cu noi. Iar dacă El se prezinte atot puternic, atot știutor, nu mai e loc de noi. Mâine o să-ți arăt cum de la bun început există acest principiu. Și anume, Dumnezeu se va limita ca să putem exista. Dumnezeu se va limita ca să ne putem exprima. Dumnezeu se va limita ca să ne putem dezvolta. Dar atunci când unde Dumnezeu s-a limitat, în sensul că zice, ok, asta nu voi face, pentru că vreau că tu, omul, tu care te-am făcut după chipul și asemănarea mea, vreau că tu să faci. Și atunci când omul vine și începe să zică, oricum Dumnezeu le face pe toate, și nu face ceea ce Dumnezeu vrea că El să facă, apar foarte multe probleme.
Dar o să citesc asta. Să citesc asta mâine în Geneza. Azi vreau să-ți arăt un lucru. Dumnezeu e un tată așa bun că se coboară la nivelul nostru. Și atunci aș vrea doar să-ți spun asta. Lasă-L pe Dumnezeu să fie tatăl tău. Lasă-L să se coboare la nivelul tău. Lasă-L să vorbească cu tine și să zică, am auzit un zvon. Lasă să spună, m-am coborât să văd dacă este așa. Lasă-L să coboare la nivelul ăsta, pentru că vrea să aibă părtășie cu tine. Vrea să vorbească cu tine. Vrea să te ajute. Vrea să te dezvolte. Vrea să înveți să-L cunoști. Însă dacă rămâne acel Dumnezeu care stă într-o lumină care nepatrunsă, dacă stă acolo, nu-L putem cunoaște. Trebuie să se coboare de acolo. Lasă-L Dumnezeu să fie tatăl tău. Lasă-L să fie cel care, deși a tot puternic, deși a tot știutor, vrea să aude din gura ta ce se petrece în inima ta. Vrea să aude din gura ta frustrările tale. Biblia spune despre Ana, ea își vărsa inima înaintea Domnului. Dar oare Domnul nu știa deja ce era în inima ei? Da, știa. Dar atâta timp când era acolo, Samuel nu a venit. Dar când ea a luat ce era în inima ei și a dus înaintea Domnului, Samuel a venit. Lasă Dumnezeu să fie tatăl tău. Lasă-L să se coboară la nivelul tău. Dumnezeu să te binecuvânteze.